Salutare, prietenași, și bine v-am regăsit. Haideți să vă dau o veste bună. Pe data de 13 august eram la cafea cu Cristina. Ne trezim și noi, hai să ne facem o cafea, să stăm dimineața. Și a sunat o prietenă și vorbea cu prietena ei la telefon. Și cât timp a stat ea de vorbă cu prietena ei, și eu, ca să mă trezesc, ce am făcut? Ce credeți voi de fapt că am făcut eu? Eu cu Cristina sunt în relație de 15 ani. Am mai avut tentativă să ne cununăm și noi și nu știu ce. Până în ziua de astăzi n-am reușit, tot am zis că hai că o facem, hai că la anul, hai că să planificăm, să nu știu ce. Pe 13 august m-am trezit, stăm cu ea la cafea, ea vorbea cu prietena ei la telefon pe WhatsApp și eu am făcut programare la primărie pentru cununie. Pe data de 28 de august ne-a programat ca să depunem dosarul. Iar pe data de astăzi, 8 septembrie, suntem programați pentru cununia civilă. Așa că nu v-am împărtășit și vouă gândul ăsta al meu, să zic așa. Tocmai din cauza asta, o lună de zile a fost totuși din scurt, mai puțin de o lună de zile, să ne organizăm și noi cu tot ce ne trebuia. Din această cauză n-am mai postat nimic, n-am mai venit cu niciun update, cu nimic. A fost totul spontan. Așa m-am trezit într-o dimineață. Am făcut programare la primărie, nu știu ce. Am depus actele, am început să căutăm restaurant. Hai să ne organizăm și noi și... Pare rău că nu v-am spus și vouă din timp. Dar totuși vin acum și vă spun cu tot sufletul că e o zi importantă din viața mea și abia aștept. Așa că rămâneți aproape, mergem să o vedem pe Cristina cum se machează. Doamna Garbelotti, ce faceți? Vă pregătiți de măritiș? Nu spui nimic? Hai că să fii cea mai frumoasă soție. Da. Atunci vă las să vă terminați treaba și vorbim mai încolo. Haideți să vă povestesc un pic despre perioada asta așa de 15 ani din relație cu mine și cu Cristina. Cât timp stă Cristina la machiaj, că mai durează, va veni fata acasă să o machieze pentru cununie, am zis să vă povestesc un pic despre perioada asta noastră. Eu cu Cristina m-am cunoscut la un prieten la grătar, Antonio. Cu ocazia asta, dacă vede și el vlogul, îl salut, îi transmit salutări. Și vreau să zic că în 15 ani de relație cu Cristina, cu ea m-am cunoscut la grătar la băiatul ăsta și am stat o noapte întreagă la povești, la discuții. Pe vremea aceea avem o gagică, am venit și eu cu gagică la grătar. Am venit singur prima oară, după aia m-am dus, am luat-o, am dus-o pe fata ei acasă și m-am întors și am stat până dimineață cu Cristina la vorbă, la grătar. De acolo i-am plecat la muncă și din ziua aia n-am mai ținut legătura, n-am mai vorbit, n-am mai povestit, nu nimic. După un an de zile găsește ea numărul de telefon, la ea într-un telefon mai vechi, care l-avea pe vremea aceea. Eu aveam vârsta de 20 de ani, ea avea 21, ea e în 89, eu sunt în 90 născut. Deci diferență de un an, câteva luni. Și m-a sunat. I-am răspuns. Și am întrebat dacă cu cine vorbesc. Iar ea mi-a spus că o fată Mirela țin minte. Și pe vremea aceea aveam o prietenă Mirela, care știu că era la facultatea de medicină, era asistentă sau medic, vrea să te facă, nu mai știu exact. Iar vocea ei am recunoscut imediat și am spus, tu nu ești Mirela, pentru că o cunosc la voce, tu ești Cristina, de la grătar de la Antonio. A făcut o pauză
Și a zis, mamă, deci nu vine să cred, m-ai recunoscut după atâta timp. Și am zis, da, o noapte întreagă de stat la vorbă cu tine, îți dai seama că te-am ținut minte. Și te-am recunoscut imediat. Și de aici am început să vorbesc cu el la telefon, ne-am întâlnit. E când a venit să ne întâlnim, să ieșim la un suc, la o terasă, să povestim de viață, așa, ce am făcut noi în perioada asta în care nu ne-am văzut și n-am ținut legătura. El a venit pe o pereche de tocuri, cred că avea 20 de centimetri, nu știu, erau foarte înalte, era mai înaltă ca mine. Eu am 1,77, ea 1,70 și gândește că mă depășea, mai era cu un cap înaltă ca mine. Mai înaltă ca mine era cu încă un cap. Am luat așa ușor pe jos, de la Nerva Trian, de acolo, de la Bulevardul Unirii. Știți, o stație 2, de la fostul magazin Junior, unde e acum actualmente Tribunalul București. Am luat-o pe jos, până la Unirii, în față la Mec. Pe vremea aia, Unirii, magazinul sus, terasa era deschisă. Am urcat sus, am băut un suc, am coborât jos, hai să ne plimbăm, hai să mergem până la Piața Roman, la Piața Universității. Am luat-o pe jos, după aia ne-am întors înapoi la Unirii până la Nerva Traian acolo, unde vă zicem la Tribunalul București. Totul pe jos. Deci gândiți-vă că am luat-o așa, ne-am întors înapoi pe jos și aia era pe tocuri. Dai seama că am ruptul la picioare. Intenția mea n-a fost asta, dar așa s-a nimerit. Hai să ne plimbăm, hai să mai povestim, să vorbim, să mâncăm ceva. Și știu că ne-am pus la o terasă. Ne-am pus la o terasă între Piața Unirii și Piața Universității. Undeva pe dreapta, lângă o bisericuță veche, în față la bisericuță era o șaurmerie, ceva de genul ăsta, o terasă. Și ne-am pus acolo la o cafea. Era seară. Și ne-am pupat. Adică eu am fost la care am făcut primul pas și am pupat. Am văzut că n-a zis nimic. Am continuat. Adică a fost ceva spontan. Știi? Dacă începem o relație, dacă nu începem o relație, chestii de copilărie. Și n-a fost să fie așa. Totul s-a întâmplat de la sine. Adică am lăsat să decurgă normal. Bine, e o chimie între noi, o atracție, că cu ea mă compensez în orice. Adică știu ce am de făcut, ea știe ce are de făcut. Nu e ceva de genul, hai iubire, astăzi facem aia. Nu. La noi totul se compensează unul cu altul. Noi parcă ne știm. Adică simțim ce gândim sau ce avem de făcut împreună sau ce urmează să facem. Și ne știm rolurile fiecăruia. Să zic, nu știu dacă am mai întâlnit la persoane așa, dar nu în felul ăsta. Sunt câteva persoane pe care le cunosc, care într-adevăr e chimia asta, între ei se compensează la orice. Noi facem parte din categoria asta. Deci noi ne compensăm cam la orice e de făcut împreună. Sarcinile noastre le cunoaștem, le știm, nu știu, vin din interiorul nostru, să zic așa. Așa că aici n-a fost greu, absolut deloc. A trecut un an, a trecut 2 ani. Să revin la început. Bun, din seara aia am lăsat-o acolo, la ea, acasă, și am plecat. Am venit acasă. Ea mă sună la un moment dat și îmi spune, verișoara mea face un grătar, poți să mă duc și la ea? Și eu zic, da, du-te. Era curte în curte, adică gard în gard, ceva de genul ăsta, până la îngaltă. Zic, da, normal, du-te, e verișoara ta, cu verișorii tăi acolo, familia ta, nu am treabă, de ce să-mi cer voie? Adică nu mi se pare ok. Nu te-am anunțat că poate nu sunteți super, că n-am ajuns acasă sau că am plecat de acasă după ce ai plecat tu. Zic, nu e vorba de așa ceva. Stai liniștită, du-te liniștită și ne auzim, îmi dai doar un mesaj când ajungi tu acasă și ok. După o oră, jumate, două, îmi dă mesaj că ea a băut un pahar de vin, s-a îmbătat și a ajuns acasă și se bagă la somn.
Bun, a doua zi, după toată treaba asta, a doua zi era la muncă. Îmi dă mesaj, mă sună și îmi spune: nu vrei diseară să treci pe ani? Ba da, ținând cont că eu după aia eram liber. Zic, hai că trec. Să ne uităm la un film, să mai stăm, să mai vorbim, să ne mai cunoaștem. Am stat la ea o seară, a doua zi am venit acasă. Trebuia să mă duc la doctor, țin minte atunci, să-mi iau o trimitere, nu știu la ce, probabil la sinuzită. Eu am niște probleme cu sinuzita. De la an la an mă duc la control la sinuzită. Am avut o mare inflamație, am scăpat, n-am făcut puncție, am tras un pic cu sinuzita și mă cam chinui acum la vreme rece, la aer condiționat. De aici am venit acasă. Și ți-am spus, nu vrei să vii și tu în seara asta la mine? Eu mâine oricum de dimineață plec și rămâi la mine. Nu, că nu în seara asta, că vin mâine. Ok. În seara asta m-am rămas singur, m-am dus de dimineață, mi-am făcut treaba, am venit acasă, am vorbit cu ea. A doua zi a venit la mine. Următoarea seară a venit la mine și a rămas la mine. Și am zice, păi mă trezesc cu tine la 5 dimineața dacă tu pleci mâine la muncă și plec și eu acasă. Și zic, nu, tu rămâi la mine, dormi, te odihnești, când te trezești, asta e. Eu vin oricum după amiază acasă, dacă vrei mă aștepți, dacă nu îți las cheile și te duci și acasă și ne vedem noi. Când ies eu de la muncă, trec pe la tine, iau cheile și vin acasă. Sau te întorci tu acasă, vii la mine, să mă aștepți. I-am lăsat și cheile, am plecat și la muncă. Și aici mă gândește, n-am mai plecat. I-am zis, dacă vrei, poți să stai să faci tu ceva de mâncare. Bine, o să fac un video cu chestia asta, mai în detaliat, să vă povestească ea. Eu nu am talent să povestesc. Aici fac o mică paranteză, am făcut. Eu nu prea am talent să povestesc, așa că nu știu cât de bine puteți înțelege voi din ce povestesc eu, dar probabil din partea lui Cristina, dacă știe să povestesc ea mai pe înțelesul vostru, să înțelegeți mai bine, vă las pe ea să povestească. Și din clipa aia, revenim înapoi la subiect, din clipa aia, noi am început practic oficial relația. A rămas la mine, am mai rămas o seară, 2, 3, păi a sunat-o pe maică, să vorbea cu maică, eu la mișto i-am zis că nu mai las pe fisa să plece acasă, rămâne la mine. Uite, 15 ani împreună. Când au trecut 15 ani. Că anul ăsta, noi dacă suntem în septembrie și pe 8 septembrie acum, noi facem 15 ani de relație și chiar astăzi ne și cununăm de Sfântă Mărie Mică, e un semn ăsta. Și totul a fost spontan. Adică m-am trezit dimineața, achitit pe chestia asta, am sunat, am făcut programare la primărie pe 13 august. Pe data de 28 ne-a programat să depunem dosarul. Am fost pe 28, am depus dosarul, iar pe 8 septembrie mergem la primărie să ne cununăm. Iar astăzi, Cristina e la machiaj, în casă, e în cealaltă cameră, la bucătărie, se o machează fața de la machiaj. A venit acasă și o machează. Iar, nu știu, a fost mai puțin de 30 de zile, totul s-a întâmplat în mai puțin de 30 de zile și n-am avut timp absolut deloc să vă pun în legătură și pe voi să vă anunț sau ceva. A fost totul spontan. Așa că a fost momentul în care trebuie să spunem da și legal, să zic. 15 ani de relație totuși este ceva. Așa că trebuie să facem și pasul ăsta, să fim și noi în rândul lumii. Nu e vorba că te țin un lac. E vorba că îmi poartă și ea numele. Mă mândresc și eu. Că oficial e soția mea. Tot timpul am considerat-o soția mea. N-am avut nicio fel de chestii, temere sau altceva, nu. Și ne-am înțeles bine. Era vorba că probabil un act nu te ține legat sau ce, nu poți trăiești o viață de om necununat. Dar eu zic că
e mai bine și așa. Adică să fim cu acte în regulă, comunați. Iar pentru anul eu planific și mă gândesc să facem și nunta religioasă. Atunci vă voi anunța și pe voi, cu vreo 1 de zile înainte, sau poate mult mai devreme, nu știu sigur, trebuie să-mi fac și eu niște calcule, niște planuri, să vedem ce și cum. Vedem ce s-a întâmplat până atunci, poate sper să nu intrăm în război cu Nicușor, să ne trimită pe front, așa că cu ocazia asta ne revedem de la starea civilă. Ce pot să zic? Vă doresc numai bine, multă sănătate fiecăruia. Vă mulțumim că sunteți alături de noi și sper să vă placă. Dați și voi un like, un subscribe, nu, să lăsați un comentariu, să ne spuneți și nouă dacă v-a plăcut, ce părere aveți și ce ați vrea să mai știți, să vă povestim. V-am promis și vă promit în continuare că urmează să facem un video, eu și Cristina o să stăm împreună, să vorbim, să ne spunem povestea în fața voastră, ca să înțelegeți și voi cum a pornit relația asta de 15 ani cu mine și cu Cristina, cum ne-a cunoscut, prin câte am trecut și probabil să fie un exemplu și pentru voi. Poate aveți ceva bun de învățat. Eu mă simt împlinit, mă simt mulțumit. Am ajuns și după 15 ani de zile, am ajuns la punctul în care să mă cunun și cu acte în regulă cu Cristina, să devenim soț și soție. Relativ nu e un timp nici foarte lung, nu e un timp nici foarte scurt. Așa că îmi cer scuze dacă m-am bâlbâit, nu vreau să editez, să tai o secundă din video, dar asta simt, asta vă spun cu inima deschisă, vă spun exact traiul pe care l-am avut noi și cum ne-am cunoscut. Eu nu simt nevoia să vă spun și vouă povestea noastră de viață, pentru că unii dintre voi poate aveți ce învăța, poate puteți lua niște exemple bune, poate știți să vă organizați sau să vă comportați unii cu alții. Așa că m-a speriat, a venit Cristina în cameră să ia ceva și am cam tresărit.